Salutare lume! Ce faceți? Eu am fost în Coreea de Nord. Pentru 3 nopți și 4 zile am fost în cea mai izolată și controlată țară din lume, Coreea de Nord. Am vizitat această țară în perioada 22-25 septembrie 2018. Călătoria mea a început cu trenul de mare viteză din Beijing înspre Dandong. În Dandong am petrecut o noapte, apoi a doua zi am luat trenul din Dandong înspre Pyongyang. Am ajuns în Pyongyang seara, în jurul orei 18:50, iar de la gară am mers direct la stadionul Mayday. Acesta este cel mai mare stadion din lume. Are o capacitate de aproximativ 150.000 de locuri și am văzut, probabil, cel mai mare spectacol de pe pământ. Mass Games The Glorious Country. Un spectacol la care iau parte 10.000 de voluntari, copii, studenți, acrobați, militari din toată țara, care împreună organizează un spectacol plin de culoare, lumină, muzică, dans, acrobație și multe alte lucruri superbe. Pentru acest spectacol am plătit 100 de euro și a durat 90 de minute. După ce s-a terminat, ne-am dus direct la hotel, am luat cina și astfel s-a încheiat prima zi în Pyongyang. A doua zi ne-am plimbat toată ziua prin Pyongyang, capitala Coreei de Nord, cu autobuzul și am văzut mai multe obiective turistice, cum ar fi Kum Sun San Palace of the Sun, care este un mausoleum și nu orice mausoleum, ci cel mai mare mausoleum din lume dedicat unui lider comunist și singurul mausoleum din lume ce găzduiește 2 corpuri. A fost un monument impresionant de văzut la interior, pe care, din păcate, nu am avut voie să-l filmăm decât la exterior. Apoi am vizitat Mansu Hill Grand Monument, unde am văzut 2 statui uriașe, înalte de 20 de metri, din bronz, ale foștilor lideri Kim Il-sung și Kim Jong-il. Aici este locul unde localnicii vin, lasă flori și își arată respectele pentru cei 2 lideri fondatori ai Republicii Democrate Populare Coreene. Lângă Mansu Hill Grand Monument se poate vedea și am văzut statuia Kolima, ce reprezintă un cal înaripat, ce semnifică renașterea spiritului național corean după sfârșitul războiului cu Coreea de Sud. Apoi am văzut The Grand People Study House, care este Biblioteca Națională din Pyongyang și care se află situată în piața Kim Il-sung, care este una dintre cele mai mari piețe din lume. După ce am văzut această piață, am mers și am vizitat o librărie de unde puteai să cumperi timbre, cărți poștale și orice fel de alte suveniruri. De aici am mers la Juche Tower, care este cel mai înalt turn de piatră din lume. Este o construcție impozantă de 170 de metri înălțime, realizată din blocuri imense de granit. Urcarea în vârful acestui turn a costat 5 euro și a meritat pe deplin pentru că am avut o priveliște fantastică a întregului oraș Pyongyang. Apoi am mers și am vizitat monumentul ridicat în cinstea partidului aflat la putere în Coreea de Nord. Acest monument este format dintr-o seceră, un ciocan și un stilou și reprezintă în mod simbolic toate categoriile din Coreea de Nord, adică țăranii, muncitorii și intelectualii. După ce am văzut acest monument,
a mers la metroul din Pyongyang. Acest metrou este cel mai adânc sistem de metrou din lume, deoarece are în componența lui printre cele mai adânci stații de metrou din lume. Noi am văzut două dintre aceste stații, iar interiorul acestora ne-a lăsat pe toți mască, pentru că este deosebit de frumos. Iar călătoria cu metroul nord-corean a fost o experiență în sine, pentru că acest metrou este de tip vechi și nu mai poate fi găsit nicăieri în lume în uz. Apoi am mers la o cafenea modernă, unde am luat o pauză de cafea, după care am mers la un parc de distracții, unde ne-am distrat de minune și am văzut că și nord-coreenii se distrează. Și chiar lângă acest parc se află și Arcul de Triumf din Pyongyang, care este cel mai înalt arc de triumf din lume. Tot în această zi am fost și la un supermarket unde am făcut cumpărături și este singurul loc unde am putut schimba bani în moneda locală, însă nu am putut filma în interior pentru că nu este voie. Și în acest fel s-a terminat și a doua zi în Pyongyang. În a treia zi am mers să vizităm cea mai periculoasă graniță din lume, DMZ. Înainte de a ajunge la această graniță, chiar la ieșirea din orașul Pyongyang, am văzut Arcul Reunificării. Apoi, după un drum de aproximativ 3 ore, am ajuns la graniță. Aici am văzut locurile unde s-au ținut negocierile privind încetarea focului și încheierea armistițiului, pentru că, tehnic, cele două Corei încă se află în război, deoarece niciun tratat de pace nu a fost semnat, ci doar un armistițiu. Și am văzut și celebrele cabane albastre, care aparțin de ONU și în care se țin negocieri atunci când există anumite probleme între cele două părți. Am putut să filmăm și să facem poze în voie în aceste locuri. De la graniță am mers în orașul aflat chiar lângă graniță, în Kaesong. Aici am luat un prânz tradițional corean, unde eu am mâncat opțional supă de câine, pentru care am plătit 5 euro. Apoi am mers și am vizitat muzeul Koryo, unde am învățat mai multe despre istoria Coreei antice și a vechiului regat Koryo. Apoi am vizitat încă un magazin de suveniruri, de unde puteai să cumperi cărți poștale, timbre și orice fel de alte suveniruri. După care am mers și am vizitat mormintele împăratului Kong Min, un site UNESCO foarte frumos, unde am avut parte de o priveliște deosebită și am auzit niște povești foarte interesante. Apoi ne-am îndreptat înapoi spre Pyongyang, iar seara ne-am oprit la un bar unde am băut niște beri nord-coreene, iar ziua s-a încheiat cu o cină tradițional coreană, unde am mâncat specialități locale. Și în acest fel s-a terminat a treia zi în Coreea de Nord. A patra zi a fost ultima zi în Coreea de Nord. De dimineață am luat micul dejun, apoi ne-am urcat în tren și ne-am dat jos în Dandong, China, unde ne-am îmbarcat în trenul de noapte care ne-a dus în Beijing. Aceasta a fost experiența mea în Coreea de Nord. Aceste lucruri le-am văzut pe parcursul a 4 zile petrecute acolo. Asta poți vedea ca și turist, iar dacă merită să dai în total 1500 de euro pentru a vedea aceste lucruri, asta puteți decide doar voi. Eu pot să vă mai zic doar atât: pe lângă ce am filmat și v-am arătat, există mult mai multe lucruri de văzut și de știut pe care le puteți afla doar dacă mergeți în această excursie. Eu vă recomand să o faceți, deoarece Coreea de Nord este o țară cu adevărat unică, iar o călătorie în această țară
Este o experiență deosebită și ce nu ar trebui ratată de niciun pasionat de călătorii. Acestea fiind zise, eu sunt Adi Vlog, aceasta a fost călătoria mea în Coreea de Nord, v-am pupat și vlogul l-am încheiat. Pam, pam! Mua! Dacă ești nou pe aici, atunci nu uita ca înainte de plecare să apeși butonul de abonare ca să ai ce viziona în continuare.